Bine v-am regăsit! Să revedem întâi întrebările din materialul precedent. Și acum cele două întrebări de azi. Prima, teoretic vorbind, poate un avion decola dacă vântul bate din față cu o viteză măsurată față de pământ, evident, mai mare decât viteza pe care trebuie să o atingă avionul față de aer ca să se poată ridica? Și a doua întrebare, tot teoretic, poate un avion decola dacă în loc de pistă el trebuie să ruleze pe o bandă rulantă ca banda de alergare care se mișcă față de pământ contra sensului în care vrea avionul să se ridice și cu o viteză mai mare decât viteza pe care trebuie să o atingă avionul ca să se poată ridica. Să începem normal cu prima întrebare, dar întâi trebuie să vă spun câteva lucruri despre viteza unui avion. Când vorbim despre viteză în cazul unui avion, ne referim întotdeauna la viteza lui față de aer. Aceasta este viteza care contează. Deci în cele ce urmează, dacă nu voi face nicio precizare, prin viteza avionului înțeleg viteza lui față de aer. La decolare, avioanele au în funcție de model, de greutate, de pista de rulare și de alte condiții, o viteză care, dacă este depășită, nu mai permite anularea decolării în siguranță. Această viteză este numită V1, V1. Dacă este depășită, nu se mai renunță la decolare, pentru că acest lucru ar fi mai periculos decât continuarea decolării. Viteza la care poate să înceapă ridicarea părții din față a avionului se numește viteză de rotire, V indice R sau VR, pentru că acum avionul poate să înceapă să se rotească în jurul unei axe orizontale perpendiculare pe fuzelajul avionului. Și prin ridicarea părții din față crește unghiul dintre aripi și orizontală, ceea ce duce la creșterea portanței și în acest fel avionul poate să înceapă să se ridice. Mai există printre altele și viteza sigură de decolare, V2. La această viteză avionul poate să decoleze chiar dacă un motor nu mai funcționează. Și acum putem trece la întrebările noastre. Să ne gândim la prima întrebare. Bate vânt din față cu o viteză mai mare decât viteza necesară avionului ca să poată să înceapă rotirea și să înceapă să se ridice. Sigur că viteza vântului este măsurată față de pământ, dar pentru că avionul este în repaus pe pistă, este și viteza avionului față de aer. Trebuie să vă previn că în cazul primei întrebări voi analiza doar teoretic lucrurile. Știu că, practic, la asemenea vânt, niciun avion nu va încerca să decoleze. În primul rând, pentru că un vânt atât de puternic este imprevizibil. Își mai schimbă și direcția și mai ales are rafale, bate în rafale. Dar de dragul întrebării și a discutării posibilității fizice, teoretice, să presupunem că bate un vânt uniform, fără rafale, cu o viteză mai mare decât viteza minimă necesară avionului ca să se poată ridica. N-am pus și condiția teoretic necesară ca viteza vântului față de sol să fie mai mică decât viteza maximă cu care poate zbura avionul față de aer, evident. Pentru că nu există un asemenea vânt la sol cu asemenea viteză, slavă Domnului. Precizez încă o dată că nu sunt calificat să discut această întrebare decât din punct de vedere teoretic și pentru condiții ideale, condiții care nu există în realitate. Și teoretic vorbind, dacă bate un vânt perfect uniform, cu o viteză mai mare decât viteza necesară avionului ca să se poată ridica, pilotul poate întâi cu ajutorul frânelor și pe urmă cu ajutorul motoarelor să mențină avionul în repaus față de pistă, apoi să înceapă rotirea și să ridice avionul. Chiar dacă el nu se deplasează față de pistă, chiar dacă el este în repaus
față de pistă în ceea ce privește deplasarea pe orizontală. Și acest lucru este posibil pentru că avionul are față de aer viteza necesară pentru a decola. Repet, chiar dacă nu se mișcă față de pistă. Teoretic, așa cum un avion poate ateriza fără să fie în mișcare orizontală față de pistă, în cazul unui vânt puternic din față, vezi linkul din descriere, numit o aterizare foarte scurtă, poate să și decoleze fără să fie în mișcare orizontală față de pistă. Dar, repet, în realitate, un vânt atât de puternic are întotdeauna rafale, variază în intensitate, în direcție, ceea ce face practic imposibilă decolarea, sau cel puțin extrem de periculoasă. Deci răspunsul la prima întrebare ar fi că, teoretic, în condiții ideale, avionul ar putea decola, dar practic este mult, mult prea periculos. La a doua întrebare, răspunsul este mai ușor de dat, lucrurile sunt mai clare și răspunsul este aparent cel puțin surprinzător. Este vorba deci despre un avion care în loc să ruleze pe o pistă, încearcă să ruleze pe o bandă rulantă lungă, care se deplasează în sens opus sensului în care vrea avionul să decoleze și cu o viteză mai mare față de pământ, evident, decât viteza necesară avionului față de aer, evident, ca să se poată ridica. Ei bine, în acest caz răspunsul este da, avionul poate să decoleze și acest lucru este adevărat atât teoretic cât și practic. Să vedem de ce. Avionul nu este automobil. El accelerează cu ajutorul elicelor sau a motoarelor de tip turbopropulsor, statoreactor sau de care are. Important este faptul că el accelerează printr-o interacțiune cu aerul, împingând aer înapoi și nu printr-o interacțiune cu solul, așa cum face automobilul, împingând pământul înapoi cu roțile. Și asta înseamnă că nu are importanță dacă se găsește pe o pistă obișnuită sau pe o bandă rulantă, forța de accelerare este aceeași și poate imprima aceeași accelerație față de pământ, indiferent cum se mișcă banda rulantă. Pentru că această forță depinde de interacțiunea motoarelor cu aerul și nu de interacțiunea cu pista. Singura diferență va fi aceea că, în cazul despre care vorbim, roțile se vor învârti mai repede, vor avea o turație mai mare. Dar avionul va avea aceeași accelerație față de aer și va putea atinge viteza necesară pentru a decola. Sigur, trebuie pusă condiția ca banda rulantă să fie destul de lungă pentru a-i permite avionului să atingă viteza necesară pentru decolare. Dacă nu vă vine să credeți, gândiți-vă la un avion mic de jucărie care se găsește pe o bandă rulantă, o bandă rulantă care încearcă să-l îndepărteze de mine, dar eu am legat avionul cu ață și îl țin cu mâna. Avionul poate să stea în repaus. Va sta în repaus față de bandă. Roțile lui se vor învârti, dar avionul va fi în repaus față de mine și față de restul lumii. Mai mult de atât, dacă încep să trag de ață, pot să accelerez avionul, pentru că, așa cum am spus, are loc o interacțiune între ață și avion, în cazul real între aer și avion, și nu are importanță ce se întâmplă cu roțile, nu are importanță ce fac roțile. Și atunci, dacă putem accelera acest avion pe banda care rulează, și motoarele lui pot să facă același lucru. Dacă nici acum nu vă vine să credeți, găsiți în descriere un link spre un episod Mythbusters în care este demonstrată posibilitatea unui avion de a decola în asemenea condiții. Și acum să trecem la ultima întrebare din acest an, întrebarea numărul 63.
Cu destul de multă vreme în urmă, în întrebarea cu numărul 11, a fost vorba despre niște becuri și întrerupătoare. Acolo trebuia să identificați care întrerupător pe care bec îl controlează printr-o singură intrare în camera cu becuri. Azi vă voi pune din nou o întrebare legată de becuri și întrerupătoare, dar care nu are o legătură directă cu întrebarea numărul 11, să nu credeți că trebuie să vă inspirați de acolo. Găsirea răspunsului pentru întrebarea de azi presupune o cu totul altă metodă decât cea folosită pentru întrebarea cu numărul 11. Este vorba despre un parc în care au fost instalați 128 de stâlpi de iluminat, cam așa cum vedeți în fotografie, fiecare cu câte un bec. Fiecare bec poate fi controlat separat de celelalte, deci există 128 de întrerupătoare undeva într-o cameră de control, dar problema este că nu se știe pentru niciun întrerupător pe care bec îl controlează, pe care stâlp îl controlează. Se cunoaște, în schimb, așa cum vedeți, în ce stare este un întrerupător, pentru că toate au marcată poziția pornit printr-un punct roșu. Camera de control se găsește într-un loc din care nu se vede parcul, ceea ce înseamnă că degeaba comutăm întrerupătoarele și ne uităm pe fereastră, nu vom vedea care becuri se aprind și care becuri se sting. Singura metodă de a afla acest lucru este de a merge în parc. Deci după ce comutăm într-un anumit fel întrerupătoarele, avem voie să ne ducem în parc să vedem care becuri luminează, care nu. Dar nu avem voie să ne cățărăm pe stâlpi sau să facem alte lucruri. Putem, în schimb, să pornim sau să oprim mai multe becuri odată și să notăm cum vrem noi, atât întrerupătoarele, cât și stâlpii, și avem voie să atașăm o tăbliță fiecărui stâlp și o hârtiuță fiecărui întrerupător și după fiecare plimbare prin parc să scriem ce dorim pe tăblițele respective sau pe hârtiuțele pe care le-am atașat întrerupătoarelor. Să presupunem că ați primit sarcina de a identifica pentru fiecare întrerupător pe care stâlp îl controlează. Și să numim o combinație de comutare a unui număr de întrerupătoare urmată de o plimbare prin parc o etapă. Și atunci întrebarea este următoarea. În condițiile descrise, care este numărul minim de etape în care puteți afla pentru fiecare întrerupător pe care bec îl controlează? Sau altfel pusă întrebarea, de câte ori va trebui să ieșiți din camera în care se găsesc întrerupătoarele și să vă plimbați prin parc și să notați ce vreți, unde vreți? Care este numărul minim de astfel de ieșiri în parc prin care puteți afla pe care bec îl controlează fiecare întrerupător? Și pentru că acesta este ultimul material din acest an, vă doresc anul nou fericit, la mulți ani și să ne revedem cu bine în 2022.